Bun venit la Trăiește Sănătos! Astăzi vorbim despre alimentația din grădinițe. Alături de noi se află Florina Badea, blogger și consultant în nutriție. Bun venit, draga mea! Bine te-am găsit, Simona! Un subiect extrem de important și delicat pentru părinții care țin la sănătatea copiilor lor, zic eu ca mămică. În momentul în care vrem să alegem grădinița potrivită pentru copilul nostru, pe ce criteriu alegem? Și mă refer aici, iată, dacă vorbim de alimentația copilului, să presupunem că atât cât a fost cu noi acasă, am încercat să-l hrănim sănătos, atât cât se poate, începe grădinița, vrem la fel, cea mai bună mâncare pentru copilul nostru. Ce sfaturi ne dai? E adevărat ce spui, Simona. Chiar citeam zilele trecute niște rapoarte care arătau faptul că părinții sunt foarte interesați de alimentația copiilor cam până la 3 ani așa, deci cam până la momentul la care intră în grădiniță. După care devin un pic mai lejeri în abordare, plecând de la ideea că oricum au intrat în colectivitate, oricum vor fi social, are influența asupra lor și vor fi destul lor de multe tentații. Exact, și poate nu mai e cazul să fie atât de vigilenți, să zicem. Dar adevărul este că de vreme ce au făcut o treabă atât de bună până la 3 ani și au fost atât de atenți și au reușit să facă un meniu pentru copii, poate nu pur, dar cât mai echilibrat și mai sănătos pentru ei, având în vedere tot ce există pe piață în momentul acesta, poate e bine totuși să păstreze aceeași linie și în ceea ce privește grădinița. De acord cu tine, mai ales că și eu cred în ideea aceasta, așa cum îi formăm de mici și mai ales cu obiceiuri alimentare, așa vor fi și ca adult. Adică mai târziu ca adult, degeaba aș mai dă seama că are anumite lucruri nesănătoase, va fi mai greu să le scoate din dietă sau să se reorienteze. Adică ar fi bine să creăm obiceiuri sănătoase de mici. Și mare grijă și mare atenție, noi suntem exemplul pe care copilul îl vede și îl urmează. Că vrem, că nu vrem. Deci așa trebuie este. Să chiar creiem așa și să vadă la noi obiceiuri sănătoase. Așa este, da. Sunt legate de grădinițe, sunt, să zicem, două categorii. Probabil e un pic mai simplu cu grădinițele private, acolo unde există o oarecare comunicare sau o comunicare mai bună față de grădinițele de stat, unde sunt și mai mulți copii în grupe, unde sunt și mai multe restricții, unde sunt bugetele mai mici. Bugetele, dar să știi că bugetul nu e întotdeauna un argument. Mi-a mai scris o mămică și mi-a spus ce așteptări să avem de la un meniu de 14 lei pe zi pentru copil. Și eu i-am răspuns așa, niște așteptări corecte. 14 lei nu este o sumă mică. Este o sumă corectă și se poate încropi un meniu zilnic pentru un copil, având în vedere că nu vorbim de cantități mari, un meniu sănătos. Deci acesta nu e un argument. Grădinița ar trebui să aibă în gând un meniu în conformitate cu bugetul pe care îl are, dar respectând aceste principii de alimente care să fie potrivite și benefice pentru copiii de vârstă preșcolară. Și poate că un criteriu ar fi grădinița respectivă să aibă acolo, să aibă bucătar, bucătărie, adică să gătească mâncarea să fie proaspătă pentru copii și nu sunt în firmă de catering, să zicem? Sunt grădinițe care gătesc, care au această capacitate, sunt grădinițe care nu și au contractat firme de catering, dar principiile ar trebui cumva să rămână aceleași. Mie mi-au scris mulți părinți după campania pe care am început-o anul trecut și care continuă legat de meniurile copiilor în grădinițe. Am deschis așa o cutie a Pandorei, în care au ieșit la suprafață multe dintre mulțumiri sau nemulțumiri ale părinților, chiar și niște concluzii pe care le-am tras că mulți dintre noi, deși avem acces la informație, nu o folosim întotdeauna, poate nu avem timp, dar poate nu avem energie să mergem și să ne implicăm puțin în relația aceasta cu grădinița și în ceea ce privește alimentația, nu numai partea educațională. Așa că am tras foarte multe concluzii. Într-adevăr, sunt lipsuri mari în grădinițele de stat din punct de vedere logistic, personal puțin care poate găti pentru intervale scurte, pentru mese, pentru gustări, nu știu, probabil e complicat cu achizițiile, cu perisabilitatea alimentelor. Cu toate acestea, eu cred, ca părinte sau și ca specialist, să zicem, consultant în stil de viață sănătos, că este necesar să luăm foarte în serios această problemă și nu să spunem că se poate și așa. Pentru că nu se poate și așa. Vorbim de copii foarte mici care trebuie să deprindă de la vârstele acestea mici o alimentație sănătoasă, cât se poate de sănătoasă în aceste vremuri. Păi și hai să vedem, spui câteva cuvinte ce ar trebui să conțină, iată, dieta, meniul unui copil aflat la grădiniță. Foarte la îndemână ar fi colaborarea cu un medic nutriționist ca să facă aceste recomandări. Ce pot să vă spun însă este că nu ar trebui să conțină alimente procesate, alimente
ambalate, adică, și deserturile acestea din comerț care sunt pline de zahăr și de aditivi. Deci dacă se optează și pentru varianta desertului, deși fructul mie mi se pare mult mai sănătos și mai ușor și de procurat și de dat copilului, deci dacă se preferă când și când și un desert să fie preparat, să fie acolo. Gătit. Da. Variante cât mai simple de orez cu lapte, paste cu lapte, diferite budini și sau oricum, alte variante. Oricum mă bucur că ai subliniat cât, cu ovăz. Cât mai puțin zahăr. Cât mai puțin zahăr, da. Și alimentele gătite ca pentru vârsta lor, deși, repet, ar trebui aceleași obiceiuri și noi adulții să le respectăm, fără prea multe prăjeli, fără prea multă sare adăugată în mâncare. Fără sare, fără zahăr, acestea sunt avantajele gătitului acasă. Ai control asupra ingredientelor și asupra tuturor condimentelor, pentru că sarea și zahărul ar trebui privite ca niște condimente. Mulțumim pentru sfaturi, draga mea, și te aștept să mai revii alături de noi. Vă mulțumesc și eu pentru invitație. Mulțumim. Rămâi cu noi la Trăiește Sănătos, pentru că avem multe să-ți povestim și să învățăm împreună.